Salam alaikum. Laudă de Allah, pace și binecuvântarea asupra Hristovului Său. Allah Preanaltul a prescris că postul în luna Ramadan să fie obligatoriu, așa cum l-a prescris pentru cei de dinaintea noastră. Acest lucru este scris în Sura Al-Baqarah, versetul 183. Ascultați ce spune. O, voi cei care credeți, v-a fost statornicit vouă postul, așa cum a fost prescris și celor dinaintea voastră. Poate că veți fi cu frică. Allah Preanaltul a prescris postul și pentru neamurile lui Moise și Iisus, pacea fie asupra lor. Însă aceste neamuri au schimbat rânduiala postului și l-au înmulțit cu 10 zile. Apoi s-a îmbolnăvit unul dintre ei și a jurat că dacă Allah îl va vindeca, va înmulți postul cu 10 zile și așa a făcut. Deci a ajuns postul la 50 de zile. A fost greu pentru ei să țină post în timpul verii, așa că l-au mutat în sezon de primăvară. Trimisul pacea fie asupra sa spune despre aceasta. A fost prescris pentru oamenii cărții postul de o lună de zile. Însă când s-a îmbolnăvit unul dintre ei și a jurat că Allah îl va vindeca, îl va înmulți cu 10 zile. Apoi a fost altul care a mâncat carne și s-a îmbolnăvit la gură. A jurat că dacă îl va vindeca, Allah îl va înmulți cu 7 zile. Apoi a venit un rege și au zis oamenii: vom completa cele 7 zile până la 10 și îl vom ține primăvara. Salman al-Farisi, Allah să aibă milă de el, a spus: profetul, pacea fie asupra sa, ne-a ținut o predică în ultima zi de vineri din luna Șaban și ne-a spus așa: o, voi oameni, vă va umbri o lună măreață și binecuvântată, o lună în care se găsește o noapte mai bună decât 1000 de luni, o lună pe care Allah a poruncit-o ca post obligatoriu în timpul zilei, iar rugăciunea de noapte, qiyamul lei, celui care voiește. Cine se apropie de ea cu o părticică din bine, este ca și cum a îndeplinit un lucru obligatoriu fard în celelalte luni. Iar cine a îndeplinit în această lună un lucru obligatoriu fard, este ca și cum ar fi înfăptuit 70 de lucruri obligatorii în celelalte luni. Această lună este o lună a răbdării, iar paradisul este răsplata răbdării. Ea este luna compasiunii, luna în care se înmulțește binefacerea credinciosului. Cine oferă de mâncare unui om care postește, îi sunt iertate păcatele și este scăpat de foc. Și are aceeași răsplată ca și cel care a ținut post, fără a-i se scădea nimic din răsplată. Au spus companionii: o, trimis al lui Allah, nu toți avem posibilitatea să hrănim un om care postește. Le-a răspuns profetul: Allah dă această răsplată celui care a hrănit un om care ține post, chiar și cu o curmală, sau cu o înghițitură de apă, sau o sorbitură de iaurt. Aceasta este luna în care începutul ei este milă, mijlocul ei este iertare, iar sfârșitul ei este scăpare de foc. Înmulțiți în această lună 4 din faptele care duc la paradis. 2 fapte prin care Allah să fie mulțumit de voi și alte 2 de care aveți nevoie. În ceea ce privește cele 2 fapte prin care Allah este mulțumit de voi, prima este să spui: mărturisesc că nu este Dumnezeu în afară de Allah, iar Mohamed este robul și trimisul său. Iar a doua este să ceri iertare pentru păcatele făcute. Iar în ceea ce privește celelalte 2 fapte de care avem nevoie, prima este să cerem de la Allah paradisul, iar a doua să căutăm adăpost la el de iad. Ascultați ce spune trimisul, pacea și binecuvântarea lui Allah fie asupra sa. Cel care dă de băut un om care ține post, Allah îi dă de băut din vasul meu o înghițitură care îi va ajunge până la intrarea lui în paradis. Ascultați, profetul, pacea fie asupra sa, mai spune: paradisul se înfrumusețează de la un an la altul pentru luna de post. Dacă luna Ramadan a sosit, spune paradisul: o, Allah, fă-ne nouă în această lună de robii tăi locuitori. Și vor spune huriile, fetele din paradis: o, Allah, fă-ne nouă în această lună de robii tăi soți. Și a continuat Mohamed, pacea fie asupra sa: cine și-a protejat sufletul în luna de post și nu consumă alcool, nu spune despre credincios minciuni și nu face în această lună păcate, Allah îl căsătorește în fiecare noapte cu 100 de hurii și îi construiește în paradisul palat din aur, argint, diamante și perle. Dacă s-ar aduna toată lumea la un loc și ar spune ce ar pune în acest palat, tot ceea ce este în această lume, este ca și cum ar fi o sfoară legată la gâtul unui cap. Când despre cel care bea alcool spune despre un credincios minciuni sau face păcate, Allah a lăsat în deșert faptele lui timp de un an. Deci temeți-vă în această lună binecuvântată, pentru că ea este luna lui Allah. Și nu neglijați această lună, deoarece aveți altele 11 în care să trăiți în confort, iar pentru el însuși și-a oprit doar una. Se povestește că profetul, pacea fie asupra sa, a zis în timp ce era în Mina: în ziua judecății, îngerii vor veni cu un tânăr din comunitatea mea, lovindu-l pe față și pe spate. Când mă va vedea, tânărul va spune: Mohamed, ajută-mă, ajută-mă! Mohamed îi întreabă pe îngeri: care este păcatul lui? Aceștia au răspuns: nu a respectat postul Ramadan și nu s-a căit lui Allah murind așa. L-a întrebat Mohamed, pacea fie asupra sa: ai citit Coranul? A răspuns: l-am învățat, dar am uitat.
Nici el nu se lasă de profet, pacea fie asupra sa, și nici îngerii nu lăsau pe el. Mohamed, pacea fie asupra sa, a plecat după aceea la Allah pentru a mijloci pentru tânăr, spunând că este din comunitatea sa. Allah prea înaltul a zis: acest tânăr are un dușman mare, Mohamed. Mohamed, pacea fie asupra sa, a întrebat: care este dușmanul lui, să merg să cer iertare pentru el? A spus Allah prea înaltul: dușmanul lui este luna Ramadan. A zis Mohamed, pacea fie asupra sa: eu nu pot să mijlocesc pentru cel care are ca dușman luna Ramadan. Cine poate mijloci pentru cel care nu respectă luna Ramadan? Ascultați ce spune Allah: și eu mă leapă de ceea ce tu te lepezi. După care îl vom foc. Să ne rugăm de Allah prea înaltul să nu fim